Paznicul de la centrul de plasament Sfântul Nicolae din Pașcani, care a profitat de o minoră, a fost trimis în judecată. Bărbatul va trebui să explice judecătorilor cum s-a petrecut întreaga scenă. Dacă va fi găsit vinovat, riscă ani grei de pușcărie. Vasilică Negură, de 53 de ani, va ajunge în curând în fața magistraților, unde va da socoteală pentru faptele sale. Bărbatul, care a demisionat între timp, este cercetat pentru că a întreținut raporturi sexuale cu o minoră în vârstă de 14 ani. Fapta s-a petrecut la mijlocul lunii iunie anul trecut. Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului Iași a reclamat această grozăvie la poliție. În urma anchetei s-a stabilit faptul că nu este vorba despre un viol. Copilul ar fi acceptat să întrețină raporturi sexuale cu paznicul. Naivitatea fetei internate în acest centru a dus la această întâmplare nefericită. Procurorii au stabilit că minora avea discernământ în momentul comiterii actului sexual. Dosarul a fost înregistrat ieri la judecătoria Pașcani, iar pe portalul instanței nu este afișat încă primul termen. Dacă va fi găsit vinovat, pășcăneanul riscă ani grei de pușcărie.